Mă bucur să vă reîntâlnesc, doamnelor și domnilor, aici pe platforma www.magazinselejan.ro la rubrica Personalitatea Săptămânii. O rubrică unde de această dată îl propun pe un bun prieten. Este vorba despre domnul inginer Ioan Gherecheș. Domnia sa se numără printre românii care au făcut foarte multe lucruri pentru zootehnia românească. Știu, domnului Gherecheș nu-i place să fie lăudat, dar am să o fac și mi-asum acest lucru. Vă spun doar atât și dumneavoastră mă puteți contrazice. Domnul Ioan Gherecheș este unul dintre românii care au contribuit la salvarea bivolului românesc. Acest animal căruia îi se mai spune comoara neagră a României, animale pe care le vedeam în foarte multe sate, inclusiv din județul Sălaș, dar care la un moment dat chiar au ajuns pe punctul să dispară. Din fericire nu s-a întâmplat acest lucru. Domnule Gherecheș, mă bucur să vă reîntâlnesc aici la Magazin Selejan. Ce mai faceți? Bună ziua, și eu mă bucur foarte mult, mai ales că subiectele tot timpul sunt de actualitate. Așa este. Acum, ca să fiu liniștit sufletește, eu atât am făcut, mi-am făcut datoria. Și în respect meseria. Lucru care aș dori ca toți cei care sunt specialiști, sunt într-un anumit domeniu, să-și respecte în primul rând meseria și după aia vin celelalte de la sine. Sunteți un om foarte modest. Primul și în primul rând vreau să vă întreb cum stăm la capitolul efective de animale și aici mă refer în primul rând la oi și știu sigur că zona asta în care discutăm despre bivol e foarte apropiată de inima dumneavoastră. Cum stăm și la acest capitol? Da, dacă e să discutăm strict la județul Sălaș, efectivele de ovine și de bubaline au fost tot timpul în creștere. La ovine, de la 162.000, suntem acum în jur de 300.000. Ei, să ne bucurăm că am ajuns să fim între județele în care efectivele de animale cresc și aici mă refer la condițiile pedoclimatice, la condițiile de îngrijire, întreținere, furajare, suprafețele mari de pășuni și mai mult decât atât, în Sălaș mai sunt oameni iubitori de animale. Că dacă ar fi iubitori de bani, ar fi mai greu să se ocupe cu creșterea, îngrijirea și întreținerea animalelor, dar fiind iubitori de animale, bineînțeles că și munca lor este răsplătită în funcție de fiecare cum își organizează viața în exploatație. La ovine putem spune că efectivele existente, și aici mă refer în general, dar strict la cei care sunt în Asociația Ovi Sălaș, 80% din exploatațiile care sunt la noi în asociație sunt exploatații cu animale valoroase din punct de vedere zootehnic, ținând cont de faptul că au fost sprijiniți, îndrumați de către Asociația Crescătorilor de Ovine Ovi Sălaș și specialiștii care lucrăm în acest domeniu și sperăm ca în scurt timp și cei care încă nu s-au convins ce presupune să ai cele trei condiții de bază, rasă, masă și casă. Îi felicit în primul rând pe cei care au lăsat deoparte ambițiile și nu lua în considerare, eu știu mai bine, că așa se spune, ca vecinul sau așa mai departe, ei s-au convins că numai făcând o selecție, făcând o tehnologie a creșterii ovinelor, că aici ne referim acum, ajunge și la performanță. Și eu sunt mulțumit când văd lumea că este mulțumită. Vis-a-vis de bivoli, aici putem spune că la un moment dat această rasa bivol românesc a fost într-un impas. Vorbesc în cunoștință de cauză, fiindcă era păcat ca cel mai sănătos animal domestic care trăiește pe planetă, cel mai valoros animal de la care să obțin produse de o calitate extraordinară să dispară din România. Pericolul a fost extraordinar de mare. La un moment dat, în urmă, în 2016-2017, era în jur de 7.000 de capete bivolițe, adică matcă.
în jur de 13.000, 14.000 total. Ei, datorită faptului că oamenii, respectiv cei care trebuie să înțeleagă ce reprezintă Bivolul românesc pentru țara românească, am ajuns ca la ora actuală să avem în jur, la nivel de țară vorbesc, în jur de 20.000 de capete de bubaline, din care 13.962 îs înscrise în registru genealogic. Aici vreau să fac o mențiune. Nu se poate în viață, nu poți să realizezi nimic de unul singur. Ceea ce noi am făcut, echipa, adică Asociația Crescătorilor de Bivol din Transilvania, se datorește tot ce am realizat tuturor. Fiecare a venit cu o anumită contribuție și am ajuns la ora actuală să putem spune că am oprit sau am ajutat să sporească efectivul de bubaline. Dar în județul Sălaj, domnule inginer? În județul Sălaj, dacă discutăm înainte de 90, am avut 28.000 de capete de bubaline. La ora actuală avem în jur de 1784 de capete. Suntem pe locul 2. La nivel național, după județul Brașov, este Sălajul, vine Clujul, Sibiu, Maramureșul. Aici sunt zonele unde sunt cei mai mulți crescători de bivoli. Mai mult decât atât, cu toate piedicile, și aici trebuie să fim corecți și să recunoaștem, foarte multe piedici întâmpin în condițiile în care ai de-a face cu oameni care nu sunt de meserie, care nu au un interes de grup, colectiv, strict interes personal. De ce să dăm? De ce să facem? De ce să promovăm? Și așa mai departe. Încă, în loc să scadă numărul acestor persoane, au crescut în ultimii ani, care tot timpul vin cu argumente, dar fără să aibă o justificare sau să aibă ceva în spate. Singurul argument este că au ajuns într-o anumită poziție în care eu zic, eu fac, eu comand, adică am ajuns în situația în care mai mult contează persoana decât colectivitatea sau ceea ce reprezintă. Din nefericire. Da, acum nu mă refer numai la sectorul bubalin, în general, ce s-a întâmplat cu noi, nu știm. Adică nu știi să apreciezi pe ăla de lângă tine, nu știi să asculți o vorbă de la indiferent ce persoană. În viață mi-am dat seama că poți să înveți și de la cel mai simplu om. De ce? Ăla s-a lovit. A avut tangență cu anumite probleme și atunci, trecând prin anumite lucruri, încep să le percepi exact cum ți s-au spus, nu ceea ce știm, că nu întotdeauna putem spune că le știm pe toate. Sigur. Domnule Cherecheș, de ce este bivolul atât de special? Vorbiți cu atâta drag despre acest animal. Eu, în general, pot să spun, promovez toate rasele autohtone. Și cu orice ocazie discut numai de bivol, țurcană, bălțată românească, brună de Maramureș sau mă refer la bovine. Aici putem discuta și la celelalte specii, dar acolo, fiind intervalul mai mic între generații, fiindcă sunt încrucișări, e o concurență foarte mare și la porci, și la pasăre, mai departe, nu o să le amintesc, dar nu mă pot abține să ne amintesc și cabalinele. Nuclee și rasele și liniile pe rase care le-a avut România la un moment dat, concura cu orice țară, cu orice țară. Am întâlnit oriunde am mers în Europa, unde erau herghelii sau erau herghelii private sau oriunde am mers, dacă discutam cu crescătorul respectiv, întotdeauna în spate am simțit, după cum îmi spunea, de unde o provenit, ce-o făcut, de unde o provenit? De la herghelie din România. Și noi n-am știut să avem grijă de ele. Am spus-o și vă repet, nu știm să ne promovăm ce avem.
Vă dau un exemplu. La formarea pur-sânge englez, linia Barley-Turc, armăsarul întemeitor a fost din țara românească, dar nimeni nu spune. Tot la apropo de rasa pur-sânge englez, în generația a patra și-o dat seama, lungimea chisiței fiind mare, călcătură de urs, durata economică, adică de exploatare era scurtă, și-o dus iepe din Moldova. Din Moldova noastră. Și asta nimeni nu le spune. Nu vorbesc de alte lucruri, că mie mi se par minore față de cât pierde România, că nu știm să ne promovăm ce avem. Din păcate. Domnule Cherecheș, mi-ați spus că avem aproximativ 300.000 de oi. Știu că la un moment dat s-a vorbit, fără să intrăm în zonă politică, chiar de înființarea unui depozit de lână, oare bine am zis, în județul Sălaș. Cred că am auzit bine, așa e? Să pornim un pic de mai dincolo de Carpați. S-a găsit o firmă care a accesat sau accesează un proiect prin Ministerul Mediului pentru prelucrarea, ei zic, nu lână, ci gunoi din lână. Gunoi din lână? Da, adică să înțeleagă lumea, lâna este lână, de acolo avem linoi care e o grăsime care e în fibră, e codină, pot să facă îngrășăminte, iar din lână se pot face multe. Acum nu mai discutăm de postavuri, haine, așa mai de covoare, discutăm numai de material izolator și așa mai departe. Bun. Aceștia au pornit de 2 ani, ținând cont de faptul că ei nu aveau un teren unde să li se asigure o anumită cantitate de lână, că nu putea să ajungă la fiecare om, asociația Ovi s-a gândit să facem și am și pregătit un depozit de lână. Ei, din păcate, investiția nu se finalizează. Și atunci, lâna care am achiziționat-o anul trecut, am dat-o, iar anul ăsta, în loc să continuăm, și am făcut o pornire, adică startul, am luat startul, dar nu am putut continua, fiindcă nu poți să investești dacă nu ai certitudine că poți să valorifici. Dar, să ne înțelegem, depozitul este făcut, clădirea e pregătită, urmează să luăm o presă și aparat pentru sortatul lânei și când avem o șansă să facem acel contract, am fost noi, au venit și spunea, hai să încheiem un contract, dar clauzele ei nu le știau. Adică nu poți să închei un contract fără să ai certitudine că ceea ce eu îi pun la dispoziție sau pot să materia primă, ceea ce își dorește el. Așa numai juridic poți să scrii, mă oblig, mă fac, asta, dar dacă nu scrii condiții de bază, aici discutăm de niște condiții concrete. Acum așteptăm și sperăm ca să rezolve și această problemă, ca multe altele care sunt încă de rezolvat la nivelul creșterii animalelor. Tare m-aș bucura să funcționeze acest depozit, pentru că văd, din păcate, sate unde lâna zace pe câmp, pe pășuni, e mare păcat. Dacă mă uit cât costă un costum bărbătesc din lână, 100% din lână, e foarte scump, 1500-2000 de lei. Cel puțin, cel puțin. Și având atâtea oi în România, chiar ar fi păcat, domnule Chereche, să... În fine, nu zâmbesc când vine să plâng. Ce posibilități am avut, ce organizare am avut vis-a-vis de achiziție de lână și valorificarea ei în produse. Noi acum ne axăm pe tot ce vine din artificial. Din păcate, da. Din păcate, noi am copiat, dar cei mai prost. De ce? Să știți că în alte părți deja, în străinătate, și cei care sunt țări avansate, democratice, cum vrem noi să le spunem, deja pun bază pe produsul natural. Noi îl avem și îl aruncăm. Niciodată n-am înțeles și nu o să înțeleg de ce nu suntem în stare să vedem unde au ajuns alții, prin ce mijloace, și să nu repetăm aceeași greșeală. Fiindcă cei care ajung la un anumit nivel, să nu credeți că nu au trecut prin anumite impasuri, anumite probleme care le-au avut,
Dar văzând, au ajuns încă și le-au rezolvat. Noi nu o să mergem să copiem, dacă tot copiem, ceva care e eficient, care funcționează, ne apucăm noi de capul nostru, cum s-ar zice, să începem o lucrare de la zero ca să trecem prin toate etapele negative mai multe, ca să ajungem unde? Tot acolo. Eu întotdeauna am fost optimist și o spun și am spus-o și personal, dar și din ceea ce reiese, din ce se întâmplă în lume. Lucrurile naturale nu vor dispărea. Mâncarea va fi o armă extraordinară în mâna oricui. Noi atât ar trebui nu să investim, să păstrăm ce avem și atunci asigurăm siguranța alimentară a populației, siguranța țării până la urmă și mai mult decât atât am putea să facem acele exporturi de produse, dar materii prime, nu materii prime, să fie procesate. În economia capitalistă spune valoarea adăugată este dată de procesare, de muncă, de așa mai departe, nu de produsul ca atare materie primă. Și aici va trebui încă să mai lucrăm. Cum a fost în acest an pentru crescătorii de animale din Sălaj? S-au confruntat cu seceta, au avut hrană, domnule Cherecheș, pentru animale? Nu mai dânsii știu cât o fost de greu și mai știm și noi, fiindcă umblând prin teren, fiind nevoiți prin lucrările tehnice care le facem, am văzut cu câtă greutate s-au descurcat în acest an. Nu neapărat a fost problema furajelor. Oamenii, când au posibilitatea, își recoltează, depozitează, nu își fac o măsură, adică să-și facă o rație furajeră, am nevoie de atâta fân, atâta porumb și eventual silos și așa mai departe. Nu, când au avut ocazia și cum anul trecut a fost un an bun pentru produs furaje, aici nu putem spune că am avut o criză mare, dar în schimb o foarte mare criză de apă. Era atât de trist să mergi să vezi că vine cu un vas și punea în jgheaburi și mereu săracele animale și mai mult se urcau, așa le era de sete și am văzut oameni disperați, să știți, crescători care spune nu mai știu ce să fac, fântânile au secat, de acolo nu pot aduce că ăla-i invidios sau e rău, că până la urmă e răutate în totul, să dai și la cel care nu are, în condițiile în care era apa introdusă în comună, mai departe, și asta n-am înțeles-o, dar până la urmă o încerca fiecare să o găsit aceste soluții. Ei, aici intervine o problemă. Care? Păi dacă pentru cultura mare, pentru culturile tehnice, pentru nu știu mai ce să aloca bani, pentru secetă, n-am înțeles pentru pășuni de ce nu, că și ale au suferit. Culturile furajere, e tot la fel. După aia, îngrijirea, întreținerea animalelor, că e obligatoriu să le asigur minimum de condiții. N-am auzit încă până la ora actuală nici să li se propună la cei care conduc, dar nici pe cei care conduc să se gândească, stai mă, nu facem diferență, fiindcă și ăsta este un grup de crescători de animale, de agricultori, care ar trebui să-i băgăm în seamă. Ce vă doriți, domnule Cherecheș, acum ne apropiem, e clar, de finalul anului, suntem în noiembrie, decembrie, de la acest sfârșit de an și de la anul care vine? E un lucru care ne-am dorit tot timpul. Adică să văd mai mulți oameni, mai mulți specialiști care să aibă curajul, să aibă un cuvânt, să spună, să nu dispară anumite meserii. Constat. De exemplu, meseria de inginer zootechnist. În momentul când această meserie va dispărea, nu mai putem discuta de reproducție, nu putem discuta de ameliorare, nu putem discuta de tehnologii de creștere animalelor. Pericolul este foarte mare.
M-am referit strict la meseria mea de bază, fiindcă mi se pare cel mai dureros lucru care se întâmplă la ora actuală, să nu pui bază pe școală. Eu totuși sunt optimist, am pierdut 2 generații, așa consider eu. Le-am pierdut. Vina a societății, a noastră, că noi suntem societatea. Sper ca generațiile care vin acum de tineri să-și dorească un singur lucru, să muncească, să facă, să fie responsabil și să nu aștepte să-i vină de la sine ca el să se realizeze partea aia economică. Aia se realizează cu un singur lucru, dacă muncește, dacă e serios și responsabil. Consider că tinerii care vin o să ajungă la înțelepciunea în care să-și dea seama că numai așa poți să zici o vorbă la țară, să fie în rând cu lumea. Adică să aibă și el tot ce îi trebuie pentru familie și să fie dispus să transmită și la alții ceea ce a reușit să acumuleze în școală și în practică. Le doresc sănătate, în primul rând, și mai puțin egoism. Echipa este singurul mijloc de a putea realiza ceva vizibil și palpabil. Ca și individ apare astăzi a ieșit în față individul, dar realizarea o face echipa. Sunteți un om înțelept și mă bucur de fiecare dată când am ocazia să stau de vorbă cu dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru prezența în rubrica noastră. Meritați din plin să fiți personalitatea săptămânii aici la Cotidianul Magazin Săljan. Vă mulțumim foarte mult. Vă mulțumim și vouă, celor care ne urmăriți. Rămâneți cu Magazin Săljan pentru că vă aducem în atenție realitatea așa cum este ea aici în județul Sălaj.